Bună ziua! Suntem familia Șeptilici și suntem fericiți deținători a unei vize de emigrare în Statele Unite, așa numitul Green Card. Deci, inițial, soția a depus un formular la compania USA Immigration și peste 2 ani am fost telefonați de la companie și soția a fost anunțată că a câștigat Green Card-ul. Peste câteva luni, peste o lună, undeva, am început, deci am venit la sediul companiei, unde am fost, deci, convinși că e bine, adică să avem acest Green Card, că să procesăm toate documentele pentru Green Card și în luna, undeva, cred că peste 6 luni, deci în luna mai anului 2011 am mers în București să obținem acest Green Card la Ambasada Statelor Unite. Acolo am avut un interviu cu consul american, care inițial a părut ceva complicat, însă s-a dovedit a fi foarte, foarte ușor. Tot interviul, adică a fost o experiență ușoară până la urmă. Și iată acum ne aflăm în fața dumneavoastră cu aceste vize în pașaport și vrem să mulțumim companiei USA Immigration pentru ajutorul și susținerea care ne-au acordat-o și vă dorim și dumneavoastră succes în obținerea acestei vize și visul de a călători și a locui în Statele Unite.